Frumoșii mei gemeni, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna iunie. În primul rând, la mulți ani gemenilor născuți în luna iunie, să aveți parte de o zi minunată și să vă îndepliniți toate dorințele, așa cum vă urez întotdeauna, cum v-am urat dintotdeauna. În legătură cu schimbarea pe care am hotărât să o fac, rămânem să facem de acum înainte pentru etalările generale din luna în curs, crucea celtică, pentru că dă foarte multe informații. Singurul lucru de care trebuie să țineți cont este că voi trebuie să adaptați ceea ce eu spun în aria respectivă a vieții voastre, da? Unde rezonați. Pentru că pentru unii poate rezona din punct de vedere financiar, pentru alții din punct de vedere amoros și așa mai departe. Însă vom încerca să fim cât mai expliciți posibil ca să puteți să detectați unde vi se potrivesc aceste informații. Bun, hai să vedem. Această etalare ca întotdeauna este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Gemeni. Începem, am tăiat cărțile, le vom așeza pe dos și le vom lua una câte una la purificat. Vom scoate două cărți în plus, am uitat să anunț, două cărți în plus, una ca provocare, una ca surpriză și să vedem și acea secțiune, da? Să nu o pierdem din ochi. Energia, wow, foarte interesant, energia ta este una tipică gemenilor, energie de alegeri, poate că ar trebui să te centrezi pe a alege, hai să spunem așa, da sau ba, depinde, unde, în ce arie ai nevoie să faci o alegere. Pentru alții dintre voi poate fi o răscruce de drumuri, ești într-o răscruce de drumuri și nu știi pe ce cale să o apuci. Vom vedea ce vrea să ne spună. Situația. Marele preot, interesant, Marele preot se referă atât la legi, norme și dogme, cât și la familie. Marele preot ne arată imaginea tradiției sau a tradiționalului. Ne poate vorbi despre familie, ne poate vorbi despre un tată, ne poate vorbi despre un partener de viață, ne poate vorbi despre rigiditate, dogmă și așa mai departe, cum am spus. Hai să vedem la ce se referă. Poate fi protecție în același timp pentru alții dintre voi. 4 de monede a sărit și 6 de monede. Ok, aș spune că este o situație pe care tu vrei să o păstrezi, nu vrei să se schimbe nimic în viața ta, nu vrei să se schimbe o zonă în care tu te simți în siguranță, fie ea o căsnicie, pentru că Marele Preot poate să ne vorbească despre căsnicie, pentru că vorbește despre tradiție, despre familie. Nu vreau să renunț, da, cu 4 de monede, nu vreau să renunț la o anumită dogmă pe care o am, pentru că eu mă simt în siguranță gândind așa, făcând lucrurile după anumite norme ale mele interioare, da. Nu vreau să renunț la un soi de rigiditate aici, poate fi și asta, da. Este un sentiment de apartenență la care tu nu vrei să renunți. 6 de monede poate fi energia negocierii, ca și cum încearcă să negociezi cu tine, pentru că la ceva trebuie să renunți. Nu poți să ții cu dinții la tot ceea ce tu ai preluat ca moștenire, ca tradiție, ca dogmă, ca lege încrustată cumva, da? La ceva trebuie să știi să renunți, ca să ai un cert echilibru în viața ta. Poate că de aici vorbim despre cei care sunteți într-o răscruce de drumuri. Trebuie să renunțați la ceva, însă nu vreți, pentru că aici nu e că nu pot, aici e că nu vreau. Ok? Aici mă rigidizez, mă încrustez și zic nu, asta mi-aparține, modul în care eu gândesc îmi aparține,
Modul în care eu văd lucrurile mi-aparține, nimeni nu zice că nu, însă nu uita că tu ești un semn mutabil de aer care este foarte adaptabil, așadar tot ce este încrustat și fixat ca un fel de lege sau normă ar trebui revizuit, îmi vine să spun, în ceea ce te privește ca să poți să trăiești în echilibru. Nu pot spune altceva. E o negociere interioară cu propriile tale credințe. În mintea ta, 6 de cupe, trăiești în trecut, poate ești ancorat foarte mult în trecut, într-o poveste din trecut, dacă nu e neapărat în trecut. Te bântuie cumva, în mintea ta conștientă, trecutul este foarte prezent. Nostalgie, poate că ești foarte nostalgic. Împăratul, vezi, din nou rigiditate. Și 7 de bute, foarte tare. Aș spune că tu, dacă știi că trebuie să faci un soi de negociere cu tine, să renunți la ceva anume, la ceva rigid, nu ești dispus să renunți. Deci, inclusiv aici se vede că e ca și cum tu zici nu întotdeauna. Tu ești cumva autoritatea din viața ta. Și nu e rău în asta, nu e nimic rău în asta, da? Să fii propria autoritate. Însă, când vorbim despre acea autoritate internă, atât de rigidizată, aici avem o problemă, pentru că nu îți vei găsi echilibru, da? Nu îți vei găsi echilibru, siguranța. Și trecutul cântărește foarte tare, deci ori e vorba că dintotdeauna ai fost așa și te costă foarte mult să-ți depășești aceste limitări, pentru că e un fel de autolimitare, nu știu dacă neapărat autosabotaj în ceea ce privește acest echilibru din viața ta, însă este o gardă, o protecție, dar o protecție extraordinar de... Împăratul are o armură, da? Deci e o armură pe care ți-ai construit-o și de care te legi, te ții cu dinții acolo de ea. Dacă este nostalgie, pentru unii dintre voi, poate că este nostalgia față de o persoană pe care poate voi ați admirat-o sau o admirați, sau poate era, nu știu, poate un prieten din copilărie, poate cineva cu care ați avut o relație sau aveți o relație, habar n-am, poate fi și asta. Dorul, da, gândurile tale se duc tot timpul la această persoană, nu-ți dă pace anumite gânduri. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Și aici e ca și cum ți se spune să pui stop minții tale cu 7 de bute. Trebuie să înveți să depășești acea stare de nostalgie, de dor, de gânduri doar și doar într-un anume punct din trecutul tău. Cumva e ceva obsesiv în capul tău. Imaginea unei persoane sau amintirea unei persoane este obsesivă și tu trebuie să te dezlegi într-un fel sau altul de ea. Încrustat, îmi vine mult încrustat în cap. Nu știu pentru cine e mesajul. În subconștient avem steaua. Steaua aduce vindecare, steaua aduce liniște, steaua aduce soluții, steaua aduce claritate, sinceritate, dar în primul și în primul rând tu trebuie să fii sincer față de tine în legătură cu acea încrustare, rigiditate și nostalgie sau nu știu. Deci aici, în subconștient, eu cred că tu știi foarte bine care e soluția, tu știi foarte bine cum să rezolvi această situație, tu ești foarte sincer în interiorul tău, însă în exterior nu urmezi aceleași reguli. Rege de bâte.
și 5 de monede. Eu aș spune că tu în subconștient știi care e soluția. Tu în subconștient știi cum să te vindeci, pentru că Steaua aduce vindecare. Știi cum să schimbi lucrurile. Însă o faci, mie vine să spun că o faci în afară, într-un mod conștient, o faci într-un mod greșit. Pentru că atâta armură și atâta apărare sau, mă rog, protecție din partea ta și din punct de vedere corporal, să zicem, și din punct de vedere mental ești pe apărare sau pe protecție, în subconștient știi foarte bine că singurul lucru care te poate vindeca este să lași la spate cumva această senzație de singurătate în legătură cu această persoană de care ți este dor, poate fi pentru unii dintre voi, sau în legătură cu aceste norme, reguli după care te-ai ghidat toată viața ta. Tu știi că toată această structură rigidă pe care ți-ai construit-o și de care nu vrei, pentru că nu vrei, da? Deci eu vreau să rămân foarte clar, nu vrei să te dezlegi de ceva, nu vrei să renunți la această structură. Știi că această structură, modul în care să te eliberezi și să te vindeci de ea este să vezi cât de singur ești, cât de singur te simți sau cât de părăsit te simți de restul lumii, pentru că poate toți se îndepărtează de tine din cauza că nu văd adevărata ta autenticitate, ci te văd rigid, te văd ca și cum îmbătrânit, te văd că ești o persoană autoritară care impui foarte multe lucruri și aici, da, multe lucruri, norme, le impui celorlalți să facă ca tine, să gândească ca tine și așa mai departe. Și tu știi că singura soluție ca să ieși de aici sau să îți aduci un cert echilibru în subconștient, tu ai foarte clar lucrurile, da? Este să accepti într-un fel sau altul, să accepti că ai o problemă de rigiditate și de autoritarism, dacă e corect, nu știu exact, pe care nu face decât să-ți aducă pustietate și în plan fizic și în plan sufletesc. Da. De aia am simțit aici că pentru unii dintre voi ar putea să fie un soi de autosabotaj al acestui echilibru către care ar trebui, într-un fel sau altul, să vă îndreptați. Acea autonegociere între conștient și subconștient, pentru că soluția de fapt se află în tine, da? E adânc acolo, îngropată soluția sub tot felul de alte, hai să le numim așa, plăpumii de armură pe care le-ai tot ridicat în jurul tău, în mintea ta mă refer, da? Caută acea soluție. Încearcă să nu te mai vezi pe tine ca fiind... E ca și cum tu, în subconștient, imaginea ta pe care crezi că o dai în exterior este una de autenticitate. Doamne, sunt așa, nu știu ce, mi în gușă și în căpușă, însă nu ți aduce niciun beneficiu, pentru că această gușă și căpușă are legătură cu această rigiditate și autoritarism, da? Și nu dă beneficii, nu îți aduce beneficii, nu îți aduce un echilibru, din potrivă, îți aduce multă singurătate și multă goliciune. Și în planul fizic, după cum am spus, poate lumea fuge de tine într-un fel sau altul și tu nu poți să vezi lucrurile astea pentru că te-ai rigidizat mult prea mult. Trebuie să faci o muncă
de negociere extraordinară și probabil că de-aia sentimentul de răscruce de drumuri sau sentimentul de, ca și cum ți se spune, alege să faci altfel de acum înainte. În trecut, rege de bâte, vezi, îl avem în subconștient, îl avem în trecut. Aceeași atitudine în trecut. Mult foc pentru un geamăn. 7 de monede. Poate un cert egoism, tu mai tot timpul ai așteptat să ți se împlinească, da, să ți se facă pe plac, poate fi. Și niciodată nu ți-a convenit ce rezultate veneau către tine. Era ca și cum în trecut poziția ta era tot una de autoritate, era tot una așa, într-un fel sau altul, hai să nu numim narcisism, însă orgoliu foarte mare, da, foarte mult orgoliu și așteptai să-ți fie împlinite toate dorințele, probabil fără prea multe eforturi din partea ta, pentru că regele e rege și nu prea face prea multe, pur și simplu crede că îi se cuvine și aici, dacă tu ai crezut în trecut că ți se cuvine anumite lucruri, toate rezultatele care, sau dacă ți se împlineau într-un fel sau altul acele așteptări pe care tu le aveai, ajungeai tot în punctul în care nu erai satisfăcut. Deveneai din ce în ce mai autoritar, mai invaziv, mai puternic peste ceilalți, mai dominator într-un fel sau altul, mai mofturos, mai capricios și așa mai departe. Da, îmi pare rău, dragii mei, nu simt altceva pentru voi. În viitor, următoarele 3 luni, wow, vine iluminarea, vine turnul, este cumva momentul, poate nu luna iunie, însă în următoarele 3 luni vei vedea lucrurile altfel. Evenimente neașteptate în viața ta în următoarele 3 luni de zile care te vor face să te trezești. Hai să vedem la ce se referă. Ia uite, 3 de spade. Wow! 8 de spade și 2 de cupe, dragii mei. Eu știu că, nu neapărat doar din proprie experiență, însă noi oamenii suntem predispuși să ne trezim la realitate doar în momentul în care pierdem, doar în momentul în care suferim. Până nu suferim, nu ne trezim, nu facem schimbări în viața noastră. Și asta este în toate cărțile de specialitate care au legătură cu psihologia, cu dezvoltarea personală. Toate spun același lucru. Omul nu se trezește și nu face schimbări până când nu-i ajunge cuțitul la os. Și cam asta vedem la tine în următoarele 3 luni de zile. Evenimente neașteptate care îți vor da probabil viața peste cap, care te vor pune din nou te vor duce cumva să vezi, ce să vezi? Cercul vicios în care ai trăit, da, rigid, da, cercul în care te-ai învârtit din punct de vedere mental, faptul că nu ai făcut schimbări când trebuia să faci, faptul că n-ai luat, hai să spunem așa, nu ți-ai folosit liberul arbitru, pentru că 8-ul de spade conține liberul arbitru în situații constrânse sau de constrângere în care ți se părea că nu există nicio soluție în viața ta, nu te-ai mișcat din loc, n-ai vrut să acționezi, nu ai vrut să schimbi nimic, nu ai vrut să vezi, nu ai vrut să accepti că ești cumva în mâinile tale stă să ieși din anumite situații și vine dintr-o dată un eveniment care să te facă să vezi cumva, într-un mod dureros, această manieră de a sta încorsetat, legat, propria legătură, da, pe care ți-ai făcut-o și ar putea pentru mulți dintre voi să vină din partea cuiva foarte, foarte drag vouă. Deci aici iluminarea se va produce prin durerea pe care ți-o va provoca un șahmat, îmi vine să spun, din partea cuiva pe care ori voi îl iubiți sau o iubiți, acea persoană. Iubire nu neapărat în
mă refer la cupluri, ci pur și simplu, sau mă rog, la partener de viață, poate fi cineva foarte drag ție, inclusiv un prieten, o persoană din familia ta, cineva cu care tu ai avut o conexiune și, mă rog, ai probabil, pentru că durerea va fi resimțită foarte tare, ca și cum nu mă așteptam ca tu să-mi faci așa ceva. Însă, acest eveniment are rolul să te trezească. Să te trezească, să vezi că ai stat, că nu ai ales să faci lucrurile altfel. De aia vorbim despre luna iunie, este una în care tu trebuie să negociezi cu tine. Mercur, negociere. Să negociezi cu tine ca să te pui pe picioare. Să renunți la toate acele bariere, la toate acele rigidități pe care le ai. Mie vine să spun ca să nu ajungi la acest eveniment neașteptat. Tu trebuie într-un fel sau altul să impui, îmi vine să spun, să-ți impui ție alte norme, să impui celora care nu joacă corect, să nu mai accepti zona de confort doar pentru că, de exemplu, hai să dăm un exemplu, ești căsătorită ca persoană, da? Pentru că Marele Preot ne arată o căsnicie din start. Nu vrei să renunți la această căsnicie pentru că îți oferă un cert, nu știu, echilibru, că e material, că e emoțional, nu contează, tu știi, nu are importanță, nu intrăm în amănunte. Dacă această relație este una în care te simți singur de fapt, nu te umple cu nimic, nu te împlinește, pardon, nu te împlinește cu nimic această relație, tu într-un mod, în mod sau în mintea ta subconștientă, tu știi foarte bine că probabil gândurile tale stau la altcineva sau imaginea sau vizualizarea ta de un partener de viață este alta, da? Deci, imaginea unui partener de viață este alta pentru tine, este cumva a cuiva cu care tu ai avut o relație în trecut, însă cel cu care ești în momentul de față nu este decât o zonă de confort. Și tu stai în această relație pentru că îți conferă această zonă de confort, nu vrei să depășești, rămâi încă, e ca și cum trăiești în două lumi, cu trupul sau în prezent, cu trupul, da, într-o relație cu pirostrii pe cap și mintea ta zburdă pe pajiști din trecut cu gândul în altă parte. Știi că nu este ok pentru tine, știi că nici în trecut nu ai acționat bine pentru că nu ai, hai să spunem așa, poate dintr-un cert egoism, nu ai încercat să investești nici tu, nu ai, pur și simplu, ai luat lucrurile cumva ca atare. Nu ai analizat nici comportamentul tău, nici de ce te regăsești în această căsnicie, de ce mintea ta zburdă doar către acea persoană. Și aici ce să vezi, că dacă tu pur și simplu în această relație stai pentru că e zona ta de confort, însă nu te împlinește cu nimic, surpriză mare, că nu am ajuns la secțiunea surpriză, însă se va întâmpla un eveniment. Nu știu cine este doiul de cupe, că e partenerul actual cu care tu ești căsătorită, că este fosta persoană la care îți stă gândul. Aici ceva te va face să te trezești și să începi să iei decizii. Durerea va fi una importantă, aș spune, pentru tine, dezamăgirea va fi una importantă, însă te va scoate din letargia în care te afli și din rigiditatea în care te afli în momentul de față. Mie vrea să spun, alege acum să negociezi și să vezi ce faci între ce faci în viața ta prezentă și ce faci în viața ta mentală, ca să nu ai parte de acest eveniment atât de dezamăgitor și de dureros. Pentru unii dintre voi e foarte dureros. E ca și cum vă dă șahmat, vă lovește sub centură, nu vă...
Pur și simplu, e ca și cum nu aveam cum să mă aștept la așa ceva din partea acestei persoane, pentru că întotdeauna am avut o conexiune extraordinară. Da. Hai să vedem provocarea pentru voi. Regina de monede. Regina de monede știm că este generozitate, în primul și în primul rând. 2 de bâte. Și cavaler de cupe. Ești provocat să fii mai atent, mai generos, mai nutritiv pentru ceilalți. Nu să faci pe mama în care să stai dai cu lingurița celorlalți. Nu. Să faci pe, hai să spunem așa, să fii atent la nevoile celorlalți, să oferi, să oferi, dar să nu uiți că trebuie să și primești, da? Să faci planuri pentru tine sau pentru... Ca și cum să-ți faci planuri cum să devii din ce în ce mai atent din punct de vedere emoțional, mai bine structurat pe interior, mai generos, mai atent pe detalii, la nevoile celorlalți. Te văd destul de rigid și egoist. Nu pot să spun altceva, îmi pare rău, dragii mei. Însă eu încerc să dau explicații ca să evitați acel turn. În general nu se poate evita, însă dacă vă recunoaște sau vă regăsiți în această energie, pentru a evita acel turn, poate n-ar strica. De-aia, vezi, provocarea este una sănătoasă, îmi vine să spun, în care să începi să lași garda jos și să începi să oferi tu atenție, empatie, căldură, aliment, nutriție pentru ceilalți. Și să nu mai fugi de a face planuri împreună cu alte persoane. Pentru că aici nu e vorba doar despre tine, nu doar tu trebuie să-ți împlinești planurile. Aici avem un doi. Doiul înseamnă în doi. Da? Doiul de bâte ne arată și momentul prezent în viața ta, ca și cum ești acum, da? Tu ai oricum un statut, aici vorbim despre persoane independente, nu vorbim despre persoane dependente de altcineva din punct de vedere financiar. Poate doar o mică minorie ar putea să fie, da, într-un fel sau altul să se agațe de partenerul de viață pentru că le oferă un confort financiar. Însă, aici, dacă surpriza este că te părăsește celălalt și îți dispare acest confort financiar, ar putea aici, provocarea este să te pui pe picioare, să fii independent din punct de vedere financiar, să pui mâna să vezi unde ai ajuns până în momentul de față, unde ești, ce tip de stabilitate sau siguranță financiară îți poți oferi singur, da? Și să începi să îți faci planuri de acum, dacă vrei, pentru că informațiile deja le avem, fă-ți planuri pentru a te pune pe picioare din punct de vedere financiar, ca să nu te vezi cu fundul gol, când venea să zic aici direct așa pe față, când partenerul de viață ar putea să îți taie macaroana în legătură cu banii sau te va părăsi, poate fi, turnul poate fi orice, sau poate, acum eu nu zic că se întâmplă, dar e ca și cum ar trebui să te întrebi, doar în cazul celor care rămân în această căsnicie sau sunt în această căsnicie goală, din punct de vedere material. Gândește-te ce faci dacă dispare partenerul tău. Moare, uite, na. Nu e vorba de moarte aici, nu vorbim moarte fizică. Dispare partenerul, ca măgar în ceață, nu-l mai vezi, habar n-ai, nu știi unde e, da? Sau moare, ce faci? Aici ești între ciocan și nicovală. Nu o să știi pe unde să scoți cămașa. Așadar, aici vorba despre provocarea este, poate, pentru unii dintre voi independența. Independența financiară. Pune-te pe picioare, începe să te duci să pui CV-uri, nu știu, da? Ca să poți să ai de ce să te agăți în cazul în care vei avea o surpriză că îți taie, nu știu, cardurile, da? Nu ți le mai dă.
poate să fie și asta. Foarte tare. Hai să vedem surpriza. 10 de bâte. Moartea. Wow. Și pași de bâte. Zece de bâte este excesul de responsabilitate. Dacă vine ca surpriză, excesul de responsabilitate sau asumarea mult mai multor responsabilități decât ar trebui. Poate este foarte mult stres în 10 de bâte, deci surpriza nu este una plăcută, aș spune. Ca să faci față acestui stres, acestui exces de responsabilitate la care vei fi supus, aici e momentul, sau mă rog, e momentul, cel mai bine pentru tine ar fi să începi să faci schimbări radicale în ceea ce te privește, în ceea ce privește alegerile impulsive pe care le-ai făcut sau atitudinea impulsivă pe care o ai. E nevoie aici de o schimbare profundă în ceea ce te privește, pentru că surpriza poate fi una și din punct de vedere al sănătății. Alergi să faci multe lucruri, mult prea multe decât ar trebui. Te extenuezi într-un fel sau altul, pentru că este un exces 10 de bâte. Și când vine ca surpriză, e ca și cum, ok, te regăsești într-un mod surprinzător într-o situație stresantă sau într-o încărcătură cu o grămadă de lucruri încărcate. Și aici ca și cum, ok, poți să schimbi situația. Nu doar tu trebuie să faci această muncă titanică. Nu trebuie să te spetești într-atât, pentru că corpul se poate vedea, hai să spunem așa, se va resimți și e posibil să te pună la pat. Da? E conștientizarea faptului că excesele nu sunt bune, indiferent că vorbim de excese de egoism, că vorbim de excese de muncă, de excesul îmi iau copilul în cârcă, îi iau apărarea tot timpul, nu-l las să facă nimic, el e prințul, prințesa mea, și aici moartea zice nu, nu, fiecare să-și asume partea lui de muncă pe care trebuie să o facă. Da. Pe de altă parte, această surpriză poate fi o perioadă complicată pentru unii dintre voi, o perioadă complicată care este pe punctul de a se termina, să spunem așa, vine cu traume, da. Important e că se termină cumva. Poate fi schimbarea unei, hai să zicem un alt exemplu, care poate fi real, da, pentru unii dintre voi. Face copilul numai prostii. Sau nu știu. Te umple de probleme așa, uite, în fiecare zi mai face câte ceva, pentru că e un copil impulsiv, un copil curios, un copil îndrăzneț, curajos, care nu are frică de nimic cumva. Acel adolescent tipic care e în stare să se arunce fără parașută, să zicem, da? Și te zăpăcește de stres acest copil, că parcă nu se mai oprește odată din făcut prostii. Și aici ca și cum e posibil ca ceva din ceea ce face acest copil, din stresul pe care ți-l produce, să provoace în tine atât de mare stres încât tu să pui piciorul în prag în sfârșit și să zici gata, până aici ți-a fost. Ai ajuns la limită cumva. Și să pui tu, într-un fel sau altul aici cu moartea,
piciorul în prag și să faci niște schimbări radicale în ceea ce privește comportamentul acestui copil. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Concluzia. Regina de bâte. Regina de bâte este o energie bună. Hai să vedem cu ce vine. 8 de monede. Doi de spade și luna. Ce nu vrei să vezi? Aici ne arată faptul că, ok, concluzia acestei etalări este că ai nevoie să simți totală încredere în tine ca să ajungi, dar nu într-un mod egoist. Atenție, aici avem bâtă. Când vorbim despre bâtă înseamnă foarte mult foc, egoism, nu știu, narcisism și așa mai departe, orgoliu foarte mare. Încrederea reginei de bâte este foarte nonșalantă, să spunem așa. Din punct de vedere pozitiv, regina de bâte face doar ce vrea mușchiul ei, nu așteaptă să vină nimeni să-i spună ce trebuie să facă. Însă, cum aici văd această atitudine a ta, împăratul, marele preot, 4 de monede, acea rigiditate despre care eu vorbeam, concluzia este că e posibil să ajungi să fii din ce în ce mai orgolios și nepăsător, să fii miserupist cumva. Și aici 8 de monede vine și ne spune nu, ai nevoie să muncești această latură a ta și să recunoști chiar dacă nu-ți place că dacă dintotdeauna comportamentul tău a fost cumva egoist, e ca și cum nu mai merge așa. Viața, într-un fel sau altul, te va pune și te va duce te va pune la răscruce de drumuri, îți va aduce surprize neplăcute, da, stresante, care să te facă să vezi că ai de făcut o muncă interioară cu tine însuți, în primul și în primul rând, de în legătură cu generozitatea și cu empatia. Acum, cei care sunteți într-o energie de genul ăsta, nu e etalarea pentru voi, îmi pare rău, dragii mei. Cei care nu vă regăsiți, nu comentați aiurea să ziceți, nu, că eu sunt empatic, că eu sunt nu știu cum, nu-i pentru tine. Ok? Aici vorbim despre cei care au legi, norme autoimpuse, limitări și așa mai departe, da? Și egoism. Despre ei este vorba, nu despre toți. Cam asta este ceea ce vedem. Hai să vedem în concluzie un mesaj din acest oracol și vom scoate un alt mesaj din celălalt oracol. Bun, avem primul mesaj, hai să scoatem și pe al doilea și vedem care este o altă concluzie. Primul mesaj este: finalurile sunt inevitabile. Deci aici tu trebuie să accepti că indiferent cât de mult te agăți și te ții strâns așa de această zonă de confort sau de această rigiditate a ta, este inevitabil să nu trebuiască sau ca viața să nu-ți aducă evenimente neașteptate care să te facă să renunți la ele, să te trezești că trebuie să se schimbe ceva în viața ta. Și următorul mesaj este a simți. Deci aici vorbim despre asta, este ceea ce tu trebuie să începi să faci. Să începi să simți. Pentru că tu gândești foarte mult încă, însă există incoerență între ceea ce gândești real sau la nivel conștient și ceea ce gândești la nivel subconștient. Nu mai am altceva pentru voi. Wow! Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!